și astăzi vă voi arăta un nou episod din Minecraft în România. Data trecută țin minte că am căutat casa aia până la nesfârșit. Nu, am crezut că e acolo, dar nu e. Cum ziceam, am căutat oi să fac niște lână, să iau niște lână și să fac pat. După cum vedeți, am aici lână pentru 2 paturi și nu găsesc acea casă tâmpită și retardată. Bun, deci mă scuzați că jur că tot nu mi-a trecut calmul. Bun. Am văzut că mi-a ocupat foarte mult din spațiu filmarea de data trecută. Bine, au fost 2 că am pus pauză atunci când mi-a sunat telefonul prima dată. Și... videoclipul ăsta o să fie de 15 minute, să pun și ăsta. Bun. Wow, ce s-a întâmplat? Hai mă, băi. Ce se tot întâmplă? Oricum, până randez videoclipurile, până asta, până aia, să dureze ceva. Mai pe scurt. Băi, Minecraft-ule. Da, s-a blocat Minecraft-ul. Vechea poveste. S-a făcut sete. Nu mai am suc. Gata, băi, în sfârșit. A fost doar lag, nu vă speriați. Cred că v-am zis. Calculator foarte varză. 2 GB RAM. 1 GB de fapt. Am avut un calculator și cu... Sunteți pregătiți? Ok. Am avut un calculator cu 256 de megabits RAM. Deci nu puteam să fac nimic. Am luat jumătate de oră să intru pe Facebook. Pe Facebook. Băi, de ce? În fine. Nu mă interesează. Și o oră aproape să vorbesc cu un prieten. Care pe calculatorul meu normal mai o făceam în 10 minute. Da. Mamă, băi, cât sugar. Avem deja 39. Băi, deci dacă nu mai găsesc casa asta, mai caut câteva minute, că videoclipul trecut mai caut 2 minute. Videoclipul trecut am majoritatea timpului din... Nu e ăla. Majoritatea timpului din episodul trecut am căutat acea casă tâmpită. Bun, deci asta înseamnă că dacă am găsit căsuța aia tâmpită, cealaltă casă tâmpită, înseamnă că e pe acolo. Pe acolo o să o iau. Deci. Mr. Cartof e aici. Mr. Cartof a fost aici. Îmi plac cartofii. N-aveam ce să zic. Pur și simplu, îmi plac cartofii, frate. Au. Plac și aia păjiți și aia... Gata. Gata, că mi se face poftă. Și când mi-e poftă de ceva, nu mai joc bine. Wow, cred că am găsit iron. Oh, da, am găsit iron. Și mult coal. Ce bine, bă. Ce norocos sunt. Te iei, mă, o dată mai repede. Mi l-a dat?
Păi, ce prost sunt. Aeră nu se ia numai cu ăla de piatră. Nu se ia cu ăla de lemn. Va piciorul. Aoleo, lag. Arăs cu butelie. Aoleo, băi. O să bag și muzică. Dar nu acum. Adică nu în momentul de față. Este ora 4:04. Cum, bă, că i-am ajuns acasă la ora 3. În fine, nu mai contează acum. Ui, ești pe undeva pe aici trebuie să fie, mă. Că știu că am mai fost pe aici. Dar parcă mă învârt în cerc, îmi lași din asta de căcat. Bă, eu alerg într-una și... Adică dau W... De 2 ori W. Wow! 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 Vedeți de chestiile astea, zic. De chestiile astea. De ce? Cum se formează? Adică, de ce se formează când se formează... Doamne! Și că de ce se formează când se formează lumea? Deci asta a fost prea epic. De ce se formează chestiile astea când faci o lume nouă? Nu înțeleg. Și chiar nu înțeleg. Eu zic să fac aici casă nouă. Ce naiba? Stau să caut atâta vreo 5 episoade. Cât e? 5 minute. Au trecut. O și videoclipul trecut cred că a fost de jumătate de oră. Dacă nu, mă revanșez eu. Așa. Mamă, bă, abia 3 stecuri de lemn am. Zic că sunt destul de multe. Dar nu foarte. Știi ce costă? 1, 2. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Da, un stec de lemn s-a dus. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 7. De fapt nu mai trebuie să număr. Că deja am făcut scheletul cum ar veni. Uf, Doamne. Deci, că pe aici nu sunt foarte mulți. Ce, băi. Și aveam și o grămadă de mâncare acolo. Chestul ăla. Oricum, dacă e să găsesc casa aia veche într-un episod, dar nu o să mă mai duc la explorat, deci nu o să mă mai duc. Doar în mină. Să fac o mină. Gata, o s-a dus în sfârșit ăsta. Și... gata. Să nu-mi ia la damage. Că dacă mi-ia, nu mai am nici ce mânca. Ia chiar am ce mânca. Nu am ce mânca, deci mai bine să fim atenți. Bă, dacă când ești pe peaceful, nu scade la viață. La viață, Doamne, la hunger. La foame.
S-a lipit o sămânță de măr pe cerul gurii. Pe limbă, de fapt. Gata, am luat-o. Coaje de măr. Coaje de la sămânța de măr, pardon. De 3 ori, pardon. Eram sigur că nu mi-ajunge lemnul, deci nu în partea asta. În partea asta ce este? În partea asta, da, aici va fi ușa. Bă, n-am nici bețe, bă, piciorul. 4 torțe de-abia. Of, 1, 2. 1, 2. Na. Până mai fac rost de bețe de lemn. Adică stai că uite cum mai fac eu aici câteva bețișoare. Deci mai avem de câteva torțe. Oh, mamă, bă, ce m-am speriat de această oaie. Să nu zic altceva mai urât. 3, 2, 3. Ce vrei, fă, urât-o. 1, 2, 3. Aici. 1, 2, 1, 2. Așa. Așa. Aoleu. Păi mai stăm puțin și închei și eu. V-am mai zis, episoadele o să fie de câte 10 minute, 15 minute, pardon. Nici așa de scurte, pui mei. Așa. Culmea, bă, mie mi-a urcat la 60 de frame-uri și eu l-am setat la 29,95. 95, doamne, 29,90 ceva, acolo. Ce vrei tu, oaie proastă? Cum ar fi să-ți dea o oaie de mâncare? O capră poate să-ți dea. Carne de oaie, n-am mai auzit de așa ceva. De iepure am mai auzit, e foarte bună. Să mâncați, e bună. Dacă vrei să știți de unde sunt din București și din sectorul 3. Dacă vreți să vă întâlniți cu mine, sunt dispus. De ce nu? Dar pe rând. Bine, nu mă cred eu așa de faimos încât să nu pot să mă întâlnesc cu toți dintre voi. Nu, ce fă cu oaio. Așa. Nu cred că sunt eu așa de faimos să mă pot întâlni cu voi, cu toți dintre voi. Da, zic așa, pe rând, adică o zi cu tărică, o zi cu cutare și o zi cu celălalt. Înțelegeți voi. Adică nu pot cu toți într-o dată. A, bine, dacă vreți și cu altcineva, eu sunt dispus. Numai să fiți din sectorul 3 sau să veniți din sectorul 3. Mie doar îmi ziceți. O să las Skype-ul meu în descriere. Să puteți vorbi cu mine. Ce naiba, așa. Pam param pam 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 param pam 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 pam. Să mai spuneți ce jocuri vreți să joc și să-mi ziceți în primul rând cât ocupă, că pe mine asta mă interesează. Că nu am calculator așa de performant. Vreau că am ceva bani strânși deoparte, deci am vreo 100 de euro la îndemână
Și mai am și eu vreo 2 milioane. Adică 200 de lei. Și mai am 2 laptopuri Rablagite, puh! Care cred că o să-mi iau 3 milioane jumate pe toate, pe amândouă. Adică nu 3 milioane jumate bucata. Adică e unul mai bun și unul mai prost. De exemplu, unul 2 milioane și unul 1 milion jumate. Dacă e tot așa, dacă le vreți. Nu știu, unul e compact și unul nu știu ce firmă e. Gate, nu știu cum, sau ceva de genul. Gateway sau... În fine, ceva cu G. Așa... Nu știu, cred că e greu să unești videoclipurile. De exemplu, până acum, eu am filmat până acum și pun... apăs pe F7, se oprește filmarea și după aia când dau din nou, cum unesc, că cred că e destul de greu. Așa, să fac un crafting table întâi. Câteva crafting table-uri aici. Poc, și mai trebuie unul, să fie așa frumos. Ce nașpa e că suntem așa de puțini în clasă. Suntem 12. Poc. Așa. Aici punem așa. Fac 2 butoane. Zombii nu sunt așa de inteligenți cât să apeșe pe butoane. Ia. Mere. Și aici. Mere. Puteam să pun cu pressure plate, dar mai bine nu. Jack-o'-lantern. Ho, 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 ho. Așa. Chidite-mă. Bun, să fac niște chesturi. De tot lemnul. Tămâie! Cine vrea tămâie? Dau tămâie. Tămâie! Tămâie gratis! Eram sigur că mai trebuie, dar nu mai am lemn. Ba, picior. Păi, cam atât a fost și pentru azi. Nu uitați să dați like, comment, subscribe și ne vedem cu bine data viitoare.